Dimineața bună! Iată-ne din nou la un clip nou despre noul proiect. Cum am vorbit în episoadele trecute, că avem un proiect care încă îl gândim, încă nu suntem hotărâți ce o să facem, ce mașină să luăm. Și într-un final am găsit-o, am luat-o și ne-am apucat de ea. E vorba despre un E36 Caprio care vine M din fabrică, adică M, mă refer bară, praguri, bară spate, suspensie, adică e kit M din fabrică. Are un motor 1.8 IS din fabrică. Culoarea e destul de oribilă. Și asta va fi următorul proiect. Încă nu suntem hotărâți cum o să o facem. Cert e că mașina o să rămână în 90% stock. Adică îi vom monta doar piese originale. Nu vom pune tuning, nu vom face absolut nimic. Eventual doar jante și cam atâta. Teoretic nu vroiam să ne apucăm momentan de aia. Eu m-am apucat doar să fac ușile să se închidă, că nu se închideau bine și intra până înăuntru. Și de la ușă am ajuns să desfac tot interiorul. Am scos tot, banchetă, scaune, mochetă, tot și deja în mare parte ne-am apucat de ea. Ca să eliberăm un pic spațiu, deja o să trimit scaunele la retapizat. O să mă apuc de curățat interiorul, de făcut. O să vi-o arăt așa în mare, o să iau camera de aici și să vi-o arăt așa în mare. Cam asta e. Deja alea sunt defectele care le avem de făcut, de îndreptat. Nu are, ce mă bucură foarte mult, că nu e ruptă. Deci chiar nu prezintă un pic de urme de rugină aici, dar e doar mizerie, cum a stat buretele plin de umezeală. Aici un pic, dar nu e nimic ca găurit, pe dedesubt arată impecabil. Mașina e un pic maltratată, a fost făcută un pic aiurea. Se văd toate defectele de caroserie aici unde va trebui să lucrăm. Aici, partea asta, aici sunt câteva puncte care va trebui să le tragem. Interiorul e un pic cam jalnic. Partea asta e un pic mai impecabilă. Avem doar câteva mici lovituri aici. Asta încă mă hotărăsc ce să fac cu ea, să o schimb sau să o refacem pe asta. Capota o să o schimbăm. Scaunele sunt scaune Recaro, dar sunt cam distruse. Bancheta să spunem că este cât de cât ok. Bancheta este cât de cât ok. Da, scaunele o să le trimit la făcut. Eu deja m-am apucat de partea mecanică. O să desfac tot motorul, să-l scot afară. Am și suspendat-o tocmai ca să putem elibera și cutia. O să dau tot afară, va veni totul curățat, vopsit. Ce mă încântă că oalele nu au rugină, nici aici. La rugină să zicem că stă foarte bine, adică nu prezintă rugină pe nicăieri. Asta va fi noul proiect. Astea automat vor dispărea. Vom pune oglinzile originale. Stopurile la fel o să dispară. O să le pun pe cele originale. Astea mie cel puțin nu-mi plac. Decapotarea e funcțională. No, în mare parte cam asta e mașina. Este un pic de muncă la ea, dar să spunem că ar merita efortul. Adică e o mașină care merită. O să montez un pic camera la loc.
Cam asta, în mare parte, la asta vom lucra. Și o să filmăm pas cu pas, o să facem vloguri pas cu pas despre absolut tot ce o să-i facem la această mașină. O să arate, nu știu eu, părerea mea zic o să arate super bine. Nu ne-am hotărât încă la culoare. Dacă aveți idei de culori frumoase și ceva să dea bine pe o mașină destul de clasică, așteptăm comentariile voastre sau idei ce am putea să-i facem. Bineînțeles, nu tuning, adică ceva cât mai stock, cât mai original. Și cel mai mult mă interesează culoarea. Culoarea încă nu suntem hotărâți, jantele le avem, o să le ducem și jantele la recondiționat. Dar mai întâi să ne hotărâm cu culoarea, după care vom duce jantele, că altfel nu știm ce culoare vom face jantele. Nu uitați să vă abonați la canal să vedeți proiectul în întregime, tot ce vom lucra la el, apăsați clopoțelul, să dați un like, un share și un subscribe. O să vă lăsăm și linkurile de la paginile noastre de Facebook și Instagram, le lăsăm în descriere. Și abonați-vă, apăsați clopoțelul să vedeți toate clipurile despre această mașină, tot ce vom face, ce vom modifica la ea. Și dacă aveți idei, păreri, vă rog în comentarii, spuneți-ne părerile voastre. Până data viitoare, noi suntem aici la garaj, muncim, să vă arătăm un lucru frumos. Rămâneți cu bine!